Bună ziua și bine v-am găsit la Sezon Agricol. Din nou suntem cu o misiune specială într-o livadă de prun. Cum vedeți, în spatele meu este o livadă de prun, soiul este Stanley. Livada are deja peste 15 ani. Aici noi am fost invitați să iarăși să salvăm, să corectăm această livadă, fiindcă anii precedenți a fost tăiată, nu atâta sever a fost tăiată, cât fără niciun sens. Deci mi se creează așa o impresie că a fost tăiată doar pentru ca să fie creangă jos pe pământ, să fie creangă, să se vadă că s-a lucrat în această livadă și să se plătească lucru, deci să câștige un ban. Altă explicație la tăierile cele care au fost făcute în această livadă eu nu găsesc. Deci, hai să zicem, o explicație adecvată. M-ați criticat că eu doar umblu și critic lucrările altor agenți care fac aceste lucrări de tăieri. Astăzi voi critica din nou, dar voi arăta care sunt lucrările pe care le facem aici pentru a corecta situația în care se află această livadă. Doar ca o informație, de ce am fost în general noi invitați aici, pe lângă faptul că trebuie să corectăm forma acestor pomi. Deci, anii mai în spate, aici se lua peste 20 de tone la hectar producție, iar anul trecut abia 6 tone la hectar s-a recoltat în această livadă și acum veți vedea cauza. Deci eu cred că deja se vede cum arată coroana pomilor, cât de mică este această coroană. Vedeți, în unele cazuri, tulpina pomilor, deci, iată aici se vede, tulpina pomilor este peste 1 metru și vă dați seama dacă au fost tăiați aiurea pomii și tulpina este prea înaltă, coroana a fost coborâtă prea jos, zona de fructificare rămâne foarte mică. Ceea ce explică faptul de ce a fost așa o recoltă slabă anul 2024. Anul 2025, deci recolta deja va fi care va fi, fiindcă pomul deja a depus rodul, noi nu putem să-l adăugăm, putem doar să-l reducem, dar nu vom face acest lucru. Deja rezultatul lucrării echipei noastre Sezon Agricol va fi văzut în vara 2026, când iarăși vom face aici o filmare. Haideți, deci, să vedem ce facem noi în această livadă. Deci, pentru început, haideți să analizăm minuțios pomii. Așa arată pomii. Se vede foarte bine, fiindcă au fost vopsite tăiturile care au fost făcute anul trecut, 2 ani în urmă sau 3 ani în urmă. Se vede ce a rămas din pom. Deci se vede și aici. Haideți, dacă să ne uităm la acest pom, mă dau din spate. Deci, iată așa o tulpină avem în acest pom. Și iată așa a fost retezat pomul. Deci dacă să stăm din vale, fiindcă aici este pantă, dacă stăm din vale, ar părea ok înălțimea acestui pom. Dar dacă să mergem din partea de la deal, deci noi vedem că pomul este foarte mic. Aceste tăituri care au fost făcute, deci pe această șarpantă a fost făcută aici o tăitură severă, pe această șarpantă a fost aici o tăitură, mai jos o tăitură, deci se vede și aici, se vede și aici. Ce a fost lăsat din acest pom? Noi vedem, deci, o zonă de fructificare foarte mică. Respectiv, totul ce era aici mai sus, totul ce era aici, această continuare a șarpantei, această continuare a șarpantei, această continuare a șarpantei, fructifica, ani la rând, ea fructifica, dar într-o zi au venit și au cosit. Noi zicem la acest tip de tăieri a cosi pomii. Aici alături, iarăși, aveam același caz. A fost cosit pomul sub un singur nivel. Deci poftim, tulpina are peste 1 metru și iată deci zona de fructificare. Cineva probabil să zică că a fost intenția de a regenera pomii, spre exemplu de a tăia ca să dea ceva nou.
Deci, în primul rând, înainte de a face o regenerare, acest lucru trebuie consultat cu proprietarul livezii 1 la mână, 2 la mână. Acest lucru trebuie făcut într-așa fel ca să nu fie influențată recolta foarte mult, să zicem, să nu fie influențată recolta din anul viitor. Nu poți dintr-o dată să tai tot pomul pentru a regenera și nu numai tot pomul, dar toată livada. Toată livada este tăiată în același fel. După care, regenerarea pomului, și anume aici, cum avem această formă de vas, nici într-un caz nu se face în acest fel. Regenerarea pomului se face pe fiecare șarpantă în parte. Deci, dacă vei tăia o șarpantă la un cep, chiar și să o iei la rând, una după alta, câte o șarpantă pe an să regenerezi, dacă vei tăia la un cep această șarpantă și aceste resturi vor rămâne integre, atunci este mare riscul că din acel cep nu se va dezvolta un lăstar bun pentru înlocuirea acestei șarpante, fiindcă va fi umbrit de restul șarpantelor. Dar să tai toate odată șarpante, da, el regenerează, cum vedeți, apar ramuri noi, dar suferă foarte mult recolta și deci cel puțin 2 ani de zile pierderi foarte mari. Deci nu se face nici într-un caz așa o tăiere severă. După care, din cauza acestor tăieri, foarte mulți pomi au avut de suferit. Deci cum acesta, dacă acolo mai avem ceva creștere anuală, aici practic nu avem nimic, aici iarăși practic nu avem nimic, încoace practic nimic. Sunt pomii care așa și-au rămas după tăiere, deci vedeți care era sensul să faci așa o tăiere la așa un pom. Deci aceasta este situația din livadă. Cum vedeți, livada nu este mică, dar au fost pierderi foarte mari din cauza că s-au făcut niște tăieri nemotivate, să zicem așa, nu știu, niște tăieri aiurea. Și respectiv noi am venit și facem aici o lucrare de regenerare. Acum voi prezenta ce facem noi în această livadă. Deci, cum v-am promis, hai să vedem care sunt lucrările pe care le facem în această livadă pentru a corecta, pentru a rearanja, restructura coroana pomului. Deci, cum vedeți și cum am mai spus, brațele acestor pomi au fost retezate așa aiurea. Acum noi trebuie să ridicăm înapoi zona de fructificare, fiindcă zona aceasta pe care o avem de fructificare este foarte mică și avem o cantitate foarte mică de fructe. Deci, ce trebuie să facem este să alegem alți lăstari ca continuare a braților. Spre exemplu, în cazul dat, aici a fost făcută o tăitură și avem crescut un lăstar pe care noi îl lăsăm așa intact, nu îl retezăm, fiindcă dacă îl vom reteza, noi nu facem nimic altceva decât îl facem să se îngroașă, să formeze lemn și un măturoi aici în capăt. Noi îl lăsăm așa intact, doar eliminăm ramurile ce cresc pe interior și eliminăm la cep de lăstar de un an, fiindcă aici mai jos avem rod și acest rod noi nu-l atingem și așa este puțin rod în acest pom. Mergem mai departe și căutăm, găsim alt braț care a fost retezat, deci îi găsim un alt lăstar ca continuare a acestui braț. Avem un concurent care îl eliminăm la un cep și lăsăm doar acest lăstar ca să continue creșterea acestui braț. Concurenții mai lacomi, lăstare ce cresc spre interior, îi eliminăm. Acești lăstari care cresc mai jos pe același braț și care sunt de o vigoare mică, noi îi lăsăm, nu îi retezăm, iarăși pentru a-i încărca cu rod, pentru a depune rod pe ele. Lăstarii de 2, de 3 ani care îi avem aici, noi îi retezăm pentru a provoca creșterea lăstarilor mixti, ramurilor mixte, care iarăși se vor încărca cu rod. Iată, aici avem un exemplu de un lăstar mixt. Deci așa lăstăraș noi trebuie să avem cât mai mulți, fiindcă dacă ne uităm în pom, practic nu avem lăstari mixti. Deci totul ce este de 2 ani retezăm pentru a provoca creșterea din buchete de mai a lăstarilor mixti. Iarăși avem un braț
Deci acesta este brațul care a fost retezat. Aici nu a fost retezat greșit, a fost retezat ok. Avem continuarea lui. Avem mai jos doi lăstari care ar concura între ei. Unul îl retezăm la cep, celălalt îl lăsăm să se garnisească cu rod. Aici avem un braț care a fost tăiat și aici și aici. Deci toate fructele care au fost aici, care creșteau din acest braț, au fost eliminate. Deci nu mai avem aici o zonă de fructificare cum a fost și trebuie să ridicăm înapoi. Deci avem aici, a fost oprit brațul și de aici a pornit în creștere un lăstar de un an. Pe el îl păstrăm ca continuarea brațului. Deci vom ridica aici înapoi, vom regenera din nou un braț aici. Dacă avem concurenți și avem aici mai jos un concurent, îl eliminăm la cep și acesta la fel ar concura, elimin la cep, la lemn de un an. Deci priviți aici, aici este lemn de un an, am retezat la cep lemnul de un an. Aici lemnul de 2 ani cu rod, eu nu-l ating. Mergem mai departe, avem aici un lăstar destul de lacom care va concura foarte mult cu coroana pomului. La fel îl elimin la cep lăstarul de un an, rodul de jos nu-l ating. Vedem ce crește spre interior și ar îndesi coroana, la fel eliminăm. Deci aici iarăși a fost retezat brațul, a fost dat jos rodul pe care l-am avut aici, trebuie să regenerăm. Avem o ramură de 2 ani încărcată cu rod și avem un lăstar de un an. Deci continuarea acestui braț va fi acest lăstar de un an, fiindcă acesta de 2 ani deja nu va mai crește, doar va fructifica. Însă, în acest caz, dacă noi vom lăsa acest lăstar de 2 ani, el va fructifica și vom obține foarte puțină sevă pentru acest lăstaraj. De ce vom face un transfer la acest lăstar ca el să se dezvolte. Nu retezăm, nu pișcăm, fiindcă el va rămâne așa vertical. În caz că noi îl lăsăm așa, el se încarcă cu rod, se înclină un pic sub greutatea fructelor și a frunzilor și așa va rămâne, deschis, formă deschisă. Și continuăm. Aici avem un antibraț. Deci este brațul și aici asta o ramură de 2 ani care crește foarte vertical, s-a încărcat cu rod, dar are o poziție interioară, se crește spre interiorul coroanei și deci vom reduce, vom reteza și vom lăsa doar rodul de pe el. Și aici iarăși vom forma un braț, avem continuarea brațului și avem o ramură mixtă care se va încărca cu rod, iar acesta care este concurent îl retezăm la un cep. Și am ajuns la ultimul braț. Deci aici avem brațul tăiat anul trecut și noi îl vom regenera. Deci avem un lăstar de un an. Acesta este concurent, este cu o poziție mai inferioară. Deci îl tăiem la un cep și lăsăm pe acesta să facem din acesta un braț. Acesta vecin, deci cu el și am început, cum am spus, îl lăsăm să regenereze și aici un braț, cu toate că sunt vecini, dar nu se încurcă. Ramurile mixte le lăsăm, ramurile de 2 ani, care sunt prea lungi, le retezăm pentru a provoca creșterea ramurilor mixte. Deci cam astea sunt lucrările pe care le facem în această livadă. Cum v-ați dat seama, livada a fost tăiată foarte și foarte greșit. Noi am venit să o corectăm. Dacă precedente filmulețe au fost fără filmarea lucrării de corectare care am făcut-o, cer scuze, nu mi-a trecut prin cap să vă arăt. Aici eu v-am arătat, dacă apar întrebări puteți să le scrieți în comentarii. Deci cam asta este, noi suntem mereu la meserie. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă spun succes și spor la treabă!